Proiectul nostru fotovoltaic de la Decathlon Ploiești a luat naștere ținând cont și de faptul că suntem într-o lume care este din ce în ce mai puternic afectată de schimbări climatice. Pentru a ne atinge obiectivul ambițios de a folosi doar energie regenerabilă în unitățile noastre până în 2026, Decathlon Ploiești marchează începutul acestei tranziții. Am căutat o companie care să aibă aceleași valori și obiective precum Decathlon, iar cei de la Datacore s-au dovedit partenerul potrivit. Cu ajutorul panourilor solare putem acoperi aproximativ 50% din consumul nostru, în funcție de consumul orar al magazinului, iar restul producției va fi injectat în rețeaua națională. Toată această producție locală de energie ne va ajuta să evităm să punem în atmosferă aproximativ 100.000 de kilograme de dioxid de carbon echivalent anual.